Salut! Ce mai faceți? În sfârșit m-am așezat. Aici în părculețul ăsta e legea la aia care ajunge primul. Aici rămâne singur. Eu am fost prima. Au venit băiețașii, mi s-au cărat. 13 ani, 12 ani. Am rămas singuric. Voi ce mai faceți? Vă reinventați? Da. Tot aud sfaturi de-astea, așa, necerute. Așa de simplu e să vorbești. Și bă, zilele noastre, trebuie să te reinventezi ca să faci bani. Ce pui mei să faci, bă, să faci bani? Să te reinventezi? Cu internetul trebuie să sari în cap, că numai așa, dacă sari în cap și dacă faci niște tâmpenii foarte mari, ai o grămadă de chestii, o grămadă de amici. Viața de zi cu zi, când stai în sătuc, închis, 1200 de persoane. Nu prea poți să te reinventezi. Cald, se moare de cald. Vreo 2 zile n-am ieșit. Că am zis, nu ies, că mă omor singură. De toate chilele care le-am prins eu până acum, le zic, le dau jos în 2 zile. Să încerc să ies dimineața. Da. Că dimineața e mai răcoare. Da. Nu pot. Ies la 9 de la muncă. Și la 9 mi-e foame. Trebuie să mă duc să mănânc. Până mănânc eu, afară sunt 32 de grade. Da. Anul ăsta cred că nu curăță părculețul. Nu știu de ce. Nu știu. E frumos și așa. Îmi cântă uceletii, păsărelele. Da. Și că din 28 nu mai putem măști în aer curat. Ți-ai auzit? Nu știu dacă este peste tot așa. Așa. Nu-s bune la nimic. Nici n-au fost bune la nimic. Dar asta este. Ce spuneți, un început de comunism general? Cine știe? Noi suntem învățați. Obișnuiți. Ăștia mai în vârstă. Cu așa ceva. Eu nu știu dacă mai acceptăm așa ceva. Păi, fraților, m-a mușcat un tău, cred. În vreo 2 locuri. Băi, ce mușcătură urâtă are, mă, și doare. Băi, dar nu sunt animal. Ăia mă mușcă numai vacile. Sau eu știu. Acum s-au reinventat și au început să muște și oamenii. Am 2 săptămâni de când nu mai trece. Am una pe mână aici.
vă arăt dacă se vede. Nu se vede. Am o mușcătură. Nu se vede. Care mă întreabă, zic că am făcut injecții. Ok. Vă las. Mă mai uit un pic pe YouTube să văd ce nebuneli mai sunt. Câte trăsnăi să mai... Cum se reinventează lumea. Am aici o ciocănitoare, care aici e zona ei. Dar e frică de mine, încă nu s-a obișnuit. Și fuge. Ok, ceau. Ne auzim? Cu bine. Pa, pa.